Hai, pe drum. Ce faci, mama? Ce faci? Bala, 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 portocala. Stai să ne punem tati o babețică. Hai la tobogan, hai. Hai la tobogan. Hai la tobogan. Haide. Unde mingea? Da, bine, iată ce se distrează. Nu mai vezi bine? Bate soarele în ochi? Hai la tobogan. Face bală. Bală vin roșu. Așa un pic. Cum vrei tu. Că lasă imediat și stai așa. Ia, du-l la tobogan, dă-l pe tobogan, să vezi ce-i place. Trebuie să mergi cu el până acolo, Bibi. Dă-i drumul, dă-i drumul. Dar trebuie să-l prinzi. Mai dă-l o dată. Fii atent că poți doar să-i dai drumul și doar să-l prinzi. Da. Ia, pune-l acolo. Acolo. Gata. Dă-i drum. Unde ești? Da, bine, asta să ia pe de desubt. Rareș, Rareș, ce faci?